ziua Renei și bine am regăsit în următor episod. Cum v-am zis, următor episod tot cu acest joc aș vrea să continui. Și observ că în levelul 2, uite mi-a venit și sabia. Yes! Iaua! Mama! Ce mi-a scăpat sabia? Am dat pe jur doar pe care o avem atât de tot. Ia! Ceac! Da, episodul trecut a fost de 4 minute. La fel, jocul acesta pe mine, nu pot vrea să le fac de 4 minute, de mai mult de 4-5 minute. Maxim 10 minute. Așa. Am tot ce gândim. Da, tot dacă nu știu ce am pățit. Trebuie să instalez Windows-ul la PC-ul ăsta de tot. Acesta este un video special, că am mai făcut niște video înainte cu 7 săptămâni. Al 7-lea video, dar v-am zis așa. Video cu numărul 7 apare la 100 de like-uri, parcă, sau nu știu bine. Un prieten, deci cu veți că am făcut filmuleții, mi-au zis să pun așa. Eu nu ceream ca să punem așa, 100 de like-uri și 8 abonați pe ei. Că altfel nu mai filmează. Ambuscadă! Ambuscadă! Nu știu, mai amintește de ceva jocul ăsta. Wow! Aș buli pe unul. Da, am tot like și că o să primesc dislike-ul pe live-ul ăsta. Ia mă, sabia tu să lasă mult. Ia uite ce m-a aruncat. Merg acum. Vine unul. Așa. Ce mă, n-am vrut să arunc sabia, să văd. Uite că n-au jur și pe jur nu arunc. Sau da? Atunci dau capa. Ce tu să lăsa, mă, tu? Uite, iar am aruncat. Mamă, ce mai dai încă o dată? Așa nu dau venit! Pescadă! Rasiști! Na! Na de aici! Și de aici! Și na! Să nu te mai ridici! Sărit. Țeapă fragilor. Wow! Acest video se va încheia cu o moarte frumoasă. Ce frumos a făcut că am mâncat și săbiuța, wow! Nu știu cum am făcut, dar a fost frumos. Nu mai am viață, nu mai am viață! Sac și luptă, sac și luptă! Uite, mi-aduc viață! Mi-aduc viață! Mi-aduc viață! Mă dat și la ăla ce bine mi se mișcă mie PC-ul. Așa, puțină viață. Ce, numai de aici. Let's go! Uite, să știi că bani am luat.
Nu credeam că nimeresc în cap. Uite șmecher. Toate, wow. Ce nu am nevoie de armă? Ah, uite cum a dus armă. Ce? Zic să sar în spate că ăla nu știe ce trece prin cap. Da, flash. Ce wow. Da, asta un episod special cu benefice. Nu i-am văzut. Ia uite ce m-a aruncat el. Țup. Flash. Deci. Și de aici. Nu știu ce vedeam. Așa n-am sărit fără. Wow! Cred că m-am dus în rai. O să lasă idei de Skype în descripție și o să facem un concurs. O să facem un videoclip și o să aleg 2 câștigători și acei 2 câștigători vor face un let's play cu mine și băieți. Da. Cine e gostul ăla mai înalt? O de fac și gostul ăla mai înalt are o săgeță mai frumoasă. Da, what the fuck? Trebuie să-l bat, mă rog. Și am murit. Și asta a fost pentru toți. Țineți minte de concurs.